Ziua, dragii mei, astăzi o să vă prezint un event nou pe Gangster Vegas. Vis-a-vis de noi, uitați, Muzeul Louvre, câinele ăla este ceva din Egipt, habar n-am, sau pisică, ce-o fi aia, nu știu. Unde? Aici un club, aici frumos turnul Eiffel. Hai să vă arăt eventul nostru, ce putem câștiga eventul. Reduceri la ziua românești, a pus reduceri la acest elicopter, foarte tare, nu? Hai să vă arăt despre ce este un event. În acest event, dacă ajungi cu cel mai bun scor primii între 70 și primești asta de la 1,70 aici. Top 750 să câștigi mașina asta. Oameni, nu-i panică. 6 mi-aș dori eu, pas aș vrea. Pasa n-am șanse, dar pas aș vreau. Și voi încerca să o fac. Să vedem, să împărăm pe aici. Uitați-o ce frumoasă e. Ce frumoasă e, ce frumoasă e. Am făcut de 2 misiuni. Prima dată am spus misiunea și odată nu mi-a reușit, mi-a dat 5 de astea. Să mai fac încă de câte ori, de 8 ori ca să ajung la 10 de astea. Și apoi trebuie să mai fac de 30 de ori ca să câștig asta. Dar nu știu dacă e scumpă sau e bună. Cred că hai să fac, câștigi bani. Da, merită, câștigi bani și temerul de astea, mă scot. Să vă arăt despre ce este. Ce? Trebuia să fie un event. Ca lumea event, eu zic că se merită să participi la un event din acesta și nu se cere nici, cum se numește, voucher. E greu de făcut, sincer. E foarte greu. Eu am băgat multe puncte pe apărare și am mers de asta mereu, doar că nu pot să o reîncarc în aceeași zi. Adică ies, numai de aia mi se regenerează. Trebuie să dați pe viață, puncte și apoi pe apărare. Uitați, aici nu am nimic. Așa o găsesc mereu. O iau pe aici. Sper să putem să sărim. Am sărit ca lumea. Și mergem să omorâm pe ceacanii ăștia. Eu ce mă. Bine că sunt ăștia cu bâtii. Pe unii am omorât. De viteză. Sper să fac astea. Sper să am timp să fac astea. Eu așa sper. Unul îl omor pe ăștia de aici, că sunt mai apropiați. La 10, 70 gata, uite. Le dau de aici. Bum, bum, bum. Uite ce le fac. Uite, hai mă, mor odată. What? Chei, băi! Fix în video a picat chei. Pantalul unde e de retardați. De ăștia am și eu, dar sper să fie altă culoare că e
Ia uite ce șmecher să fii atent. Deci că e de la șaman de la. Bă, îmi dă și bani și puncte și pentru ITM-uri. Bun. O stea de 11.500, 1112 calm. Foarte bine. Până la 3, până la 10 mai am. Dacă aș fi avut aș lua 2-3 stele, dar n-am. Acum sunt bani strâng, adică diamante pentru ITM-uri, mai mult pentru costume aș vrea să strâng, sincer. Nu prea am nevoie de ITM-uri. ITM-uri v-am arătat în videoclipurile precedente cum se face ITM-uri. Nu se merită. Deloc nu se merită. Doar în cazul de event, nici atunci. Nici atunci. Dacă farmezi mult în ziua aia, ai șanse să dropezi. Eu am o mașină de aia, gen care a văzut-o. Eu am dropat-o, cum a mai fost vreo dată, mi se pare un event de asta. Și am luat-o direct, n-am stat să o cumpăr. Am bătut la el, mi-a venit acum. Păcat că nu mi-a picat chei. Chei. Dacă nu fac o stea, nu mai mi crește punctul la status acolo. Îmi dă doar mai de 12.000 cum îmi dădeam, dar de 5.000 acum. Și mai degrabă fac o stea. Dar nu prea fac eu pentru bani treaba asta. O fac pentru ITM-ul la care le dă ei acolo. Se merită. Mi se pare că o armură de ea e vreo 5.000, cred. Nu 5.000, 50 de stele, de diamante de ele. Parcă așa e. Și acum nu mai face nicio stea, nu mai am timp. Asta nu am. E nenorocire curată. Bă, las-o, mă. Bă, nu mai am timp. Hai odată, hai. Hai, mă, că nu mai am timp. Fac o sfera, hai, mă, las și 20 să ducă. Cum ar trebui, normal. Hai, dă-i. Dă-i, nu mai am timp, hai. Mori. Yeah! Încă 4 secunde și pierdeam. Noroc curat. Vă arăt acum statusul. Eu vreau să închid videoclipul pentru că mi-e foame. Uitați, ajunge aici la 2, vedeți? 2 aici, vedeți lângă asta, trebuie să fac de 2 ori misiunea asta. Trebuie să fac 40 de stele. Trebuie să faci câte stele aici la misiune, ca să câștigi un ITM. Dacă faci mai multe misiuni, câștigi un ITM, apoi ajungi trebuie să câștigi aici și tot să ridic asta. Ca un termometru. Iar. Ce să zic? Așa se face, foarte simplu, foarte util. Mi-ar dori să am mașina asta, chiar nu-mi place. Nu știu, mi se pare beton. Știu că asta este mai bună, dar asta o vreau și eu. Eu după aceea să o am, ca să vă arăt că o am. Nu se poate cumpăra, doar de event. Mi se pare că e pe locul mai bun în categoria mea și uitați, 42, ce să dau 42? Mi-a picat odată, am intrat cu ea în apă, apoi acum am cumpărat-o iar, 116. Mie îmi place rapidă să fac cum merge. Să intrați și voi la acest event. Unde mi-e mașina? Uitați-o.
mi se pare de vreo 3 luni sau 2 luni această mașină și am scos-o azi din garaj. Foarte tare, nu? Uitați, mergi foarte rapid, uitați, pac, pac, pac. Am observat că când am făcut în timpul eventului meu la misiune, nu am avut de lag. Acum am. Uitați cât de rapid merge. E ca lumea, uitați, șmecherie. Să vedeți cum dacă spatele, oleu. Uite, pastel numai așa cu viraj, uite așa, pam, ah. Ce să vă mai zic? Acesta a fost videoclipul meu. Asta sunt eu. Mașinuța mea, uitați. Basta. Bye bye. Da, și am uitat să vă mai spun. Sunteți în suspans acum. Cred că nu voi posta acest video. Că nu cred că mă pot. Câteodată mi se întâmplă să-mi dea valid la descărcare. Basta.